Salutare și bine m-am găsit la un videoclip. Vreau să bag un telefon în mașina de spălat. Și dacă se sunt 20 de like-uri la acest videoclip, la nu de sus. Bă, hai să facem momentan acum o probă. Băgăm camera înăuntru și aruncăm plușul pe el. Că na? Deci eram noi mici. Niște jucările pe noi mici. Eu încă le țin că na. Pentru copii care se avem. Pentru... Să nu mai chineți mai cumpărăm, știi, dacă nu știi mai. Ține de pe astea. De la stră. Sau poate, băieți, dacă vreți, vă dau giveaway la unii dintre voi un punct ăsta și... Bă, dacă vreau să fac prank după aia. Da? Stați vezi că acum am în cameră. Așa, bă. Hai să facem o probă, da? Bun. Apoi... O să fac numără. Ca să fie telefonul înăuntru. Bun. Hai la baie, ca mega bun. Doamne! La baie. Stai să țintești un meni să le scriu mega bun. Nu, tu nu mai cu clipul. Nu mai cu clipul, dă-te-mă la... Forță! Ce, înăuntru telefonul nu este în viață. Și telefonul nu este în viață. Haide, pune spate, nu știu. Aoleu,